Investitorii instituționali sunt entități care investesc sume mari de bani în numele altora. Ei joacă un rol important în piețele financiare, deoarece pot influența prețurile activelor. În acest episod vei afla cine sunt investitorii instituționali și care este scopul lor. Dar mai întâi, hai să vedem analiza de astăzi a pieței. Vă salut! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Fac acum o scurtă analiză valabilă pe 1 februarie 2024, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Rata dobânzii de politică monetară rămâne deocamdată neschimbată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Sentimentul pieței este bearish în proporție de 60%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media pe 200 de zile este deasupra mediei 63,3% și sub medie 36,7%. În calendarul economic am văzut aseară că Federal Reserve a menținut rata dobânzii de 5,5% în SUA. Analiștii se așteaptă ca această rată să înceapă să fie scăzută de Fed începând cu luna martie. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. După cum se vede, companiile au scăzut ieri. Indicele volatilității VIX la 9 zile nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână, fiind în același range de nivel scăzut unde stă din noiembrie 2023. Indexul Fear and Greed a scăzut la 66, o valoare ce indică lăcomie în piețele din America. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Indexul S&P 500, ca și indexul tehnologiei Nasdaq și indexul Dow Jones Industrial Average, au depășit maximile lor istorice. În schimb, indexul companiilor mici Russell 2000 mai are până la a egala maximul anterior din 8 noiembrie 2021. Toți indicii au scăzut ieri după ședința FOMC. Fed continuă să scadă masa monetară, adică quantitative tightening. Să revenim la subiectul episodului. Când m-am apucat de investiții, nu știam cine sunt jucătorii majori în piața de capital. Bănuiam, dar nu știam cu exactitate. Lăsați-mi în comentariu, cunoașteți cine sunt investitorii instituționali și cum influențează ei prețurile? Investitorii instituționali sunt entități care colectează capitalul de la o serie de investitori pentru a crea fonduri comune de investiții. Investitorii instituționali sunt entități care investesc sume mari de bani în numele altora. Aceștia pot fi fonduri de pensii, companii de asigurări, bănci de investiții, hedge funduri sau alte instituții financiare. Investitorii instituționali sunt persoane juridice care acționează ca intermediari între piață și investitorii privați. Ei nu operează cu fonduri proprii, ci folosesc capitalul colectat de la micii investitori pentru a efectua operațiuni de tranzacționare. Investitorii instituționali joacă un rol important în piețele financiare, deoarece aceștia reprezintă o parte semnificativă din volumul total al tranzacțiilor. De asemenea, aceștia pot avea un impact semnificativ asupra prețurilor activelor, deoarece deciziile lor de investiții pot influența cererea și oferta. Există o varietate de tipuri de investitori instituționali, fiecare cu propriile obiective și strategii de investiții. Fondurile de pensii administrează banii angajaților pentru pensii. Aceste fonduri investesc în acțiuni, obligațiuni, proprietăți imobiliare și alte active cu scopul de a genera venituri pentru a plăti pensiile angajaților. Companiile de asigurări oferă o varietate de produse de asigurare, inclusiv asigurări de viață, asigurări de sănătate și asigurări de proprietăți. Aceste companii investesc în acțiuni, obligațiuni și alte active pentru a genera venituri care să le permită să își îndeplinească obligațiile față de clienți. Băncile de investiții oferă o varietate de servicii financiare, inclusiv servicii de brokeraj, investiții și servicii de gestionare a activelor. Aceste bănci investesc în acțiuni, obligațiuni și alte active pentru a genera profituri pentru acționarii lor. Hedge fundurile sunt niște fonduri de investiții care utilizează strategii de investiții complexe și riscante, în scopul de a genera randamente ridicate. Strategia de investiție a investitorilor instituționali variază în funcție de obiectivele lor.
De exemplu, fondurile de pensii au în general obiective de investiții pe termen lung, astfel încât acestea investesc în active cu risc relativ scăzut, cum ar fi obligațiunile. În schimb, hedge fondurile au în general obiective de investiții pe termen scurt, astfel încât acestea investesc în active cu risc mai ridicat, cum ar fi acțiunile. În general, investitorii instituționali adoptă o abordare bazată pe cercetare pentru a-și lua deciziile de investiții. Aceștia analizează o varietate de factori, inclusiv factori economici, factori politici și factori de piață, pentru a evalua potențialul de rentabilitate al unei investiții. Investitorii instituționali au un impact semnificativ asupra piețelor financiare, deoarece aceștia reprezintă o parte semnificativă din volumul total al tranzacțiilor. Deciziile lor de investiții pot influența prețurile activelor. De exemplu, dacă un fond de pensii mare decide să cumpere un număr mare de acțiuni, acest lucru poate duce la creșterea prețului acțiunilor respective. În schimb, dacă un fond speculativ major decide să vândă un număr mare de acțiuni, acest lucru poate duce la scăderea prețurilor acțiunilor respective. Investitorii instituționali pot de asemenea să aibă un impact asupra stabilității piețelor financiare. De exemplu, dacă un număr mare de investitori instituționali încep să vândă active în același timp, acest lucru poate duce la o criză financiară. Investitorii instituționali și investitorii de retail sunt două categorii de investitori care au obiective și strategii de investiții diferite. Investitorii de retail sunt persoane fizice sau juridice care investesc proprii bani. Aceștia pot fi persoane fizice care investesc pentru a-și crește economiile sau companii care investesc pentru a genera profituri. Strategiile de investiții ale investitorilor instituționali și ale investitorilor de retail sunt de asemenea diferite. Investitorii instituționali adoptă în general o abordare bazată pe cercetare pentru a-și lua deciziile de investiții. Aceștia analizează o varietate de factori, inclusiv factori economici, factori politici și factori de piață pentru a evalua potențialul de rentabilitate al unei investiții. În schimb, investitorii de retail adoptă în general o abordare mai intuitivă pentru a-și lua deciziile de investiții. Aceștia pot lua decizii bazate pe recomandări ale prietenilor sau familiei, pe informații din mass media sau pe propriile intuiții. Voi continua să postez relatări pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!